Salutare, prieteni, și bine ați venit! După cum puteți vedea, suntem deja pe drum în mașina pe care o testăm astăzi, și anume BMW Seria 2 Active Tourer, mai exact 216D. Seria 2 Active Tourer este văzută ca fiind un pic ciudățica familiei BMW, pentru că este primul BMW cu tracțiune față. Bine, BMW produce și Mini, și Mini-urile au toate tracțiune față, așa că n-aș spune că e chiar o noutate pentru BMW tracțiunea față, dar într-adevăr este prima mașină ce poartă concomitent, ce are concomitent tracțiune față și sigla BMW. Ne îndreptăm către orașul meu natal, și anume Focșaniul, unde voi merge să sărbătoresc ziua de naștere a surorii mele. Folosesc BMW-ul Active Tourer pentru a face această călătorie din mai multe motive. În principiu pentru că, după cum spune și numele, Active Tourer este o mașină care ar trebui să se comporte foarte bine la drumuri întinse, și exact asta vreau să testez astăzi. Cum se comportă această mașină la un drum de aproximativ 200 de kilometri. Acum, să vă spun și contextul. Eu aseară m-am întâlnit cu niște prieteni și am stat până târziu, deci sunt un pic cam obosit. Azi m-am trezit de dimineață și acum urmează să conduc 2 ore jumate. Nu este prea ușor, în schimb, aici intervine această mașină și aici trebuie să-și facă ea treaba cât mai bine. Aici mi se pare mie că este esența lui BMW Seria 2 Active Tourer. Să fie o mașină în care să poți circula distanțe cât mai îndelungate, fără să obosești, fără să te frustreze ceva, fără să auzi zgomotul motorului, fără să te enerveze, nu știu, suspensie prea dură sau mai știu eu ce alte chestii. Cred că astăzi, prin testul pe care l-am gândit eu, prin acest drum întins, vom vedea exact dacă Seria 2 Active Tourer este ceea ce vor cei de la BMW să fie. BMW 216D vine echipat cu un motor diesel de 116 cai putere, biturbo, în 3 cilindri. Și acum, până să spuneți că eu am numai 3 cilindri și mă cheamă Cuțu Șchiop, vreau să știți că în oraș această mașină are exact atâta agilitate de cât are nevoie pentru a fi o mașină care să nu te lasă la greu în oraș. Niciodată când eram într-o intersecție n-am simțit că trebuie să accelerez un pic mai repede decât aș face-o într-o altă mașină, pentru că tare mie că mașina nu accelerează destul de repede încât să ajung în partea cealaltă și intră cineva în mine din sensul perpendicular. Nu a fost niciodată problema aceasta. În oraș își face treaba foarte bine. Acum, pentru că suntem la drum lung, vom vedea exact și ce se întâmplă când încercăm să facem depășiri, când încercăm să trecem pe lângă alte, nu știu, camioane, să vedem dacă se mișcă mașina, să vedem exact dacă are, ce ruliu are. Astfel că în curând vom afla și aceste lucruri. În oraș, în schimb, după cum am spus, n-am nimic să reproșez acestui motor și nici acestei cutii care schimbă super ușor, nici nu simți când schimbă vitezele, parcă mașina are o singură viteză. Așa că în oraș are ok-ul. Fiind un MPV, vizibilitatea trebuie să fie foarte bună, astfel că, în ciuda oricărui alt BMW, stai foarte sus. Când m-am urcat în această mașină, prima chestie pe care am observat-o a fost poziția la condus, care parcă este un pic necaracteristică unui BMW, BMW-urile având ADN-ul sportiv până și în SUV-urile lor. Nu, aici am fost uimit să văd că scaunul nu se dă mai jos decât atât și parcă stau un pic pe mașină și nu în ea. Volantul este un pic în jos, dar dacă nu gândești mașina asta ca o mașină sportivă, ci ca o mașină confortabilă și îți lași puțin scaunul mai pe spate, îți pui puțin volanul într-o poziție mai confortabilă, atunci totul începe să aibă sens. Vizibilitatea este excelentă, mai puțin stâlpii din față, care
sunt la un unghi destul de abrupt și în anumite intersecții, voi știți care este testul meu de foc, intersecția Alba Iulia din București. În acea intersecție nu am avut probleme în spate cât cu stâlpii din față. Uneori, spre exemplu, după ce am ieșit din intersecție, nu puteam să văd pietonii pentru că stâlpul îmi acoperea fix trecerea de pietoni. Bine, probabil că cei de la BMW erau conștienți de chestia asta și oferă o grămadă de senzori care te ajută să nu faci cine știe ce stupizenie prin trafic. Un MPV trebuie să fie practic. Asta înseamnă spațiu în față, în locurile din spate și în portbagaj. În față, senzația de spațiu este foarte bine redată, plafonul e destul de înalt, astfel că nu mă simt claustrofob în această mașină. Nici în spate nu este rău, e destul spațiu la genunchi și la cap, dar portbagajul de 468 de litri s-ar putea să îi descurajeze pe unii. Noi am reușit să înghesuim acolo ce ne trebuie pentru mica călătorie de astăzi, dar poate că alte MPV-uri din această clasă au portbagajul un pic mai mare. În ciuda faptului că este un MPV și centrul de greutate este un pic mai ridicat, trebuie să recunosc că stabilitatea la viteze mari este foarte bună. Rulul este ținut către minim, deci nu vei avea probleme, nu vei simți e tracțiune față, ia uite cum subvirează în curba asta. Nu vei simți nimic de genul ăsta. În schimb, motorul în 3 cilindri, după cum am spus, s-ar putea să fie nevoie să-l turezi destul de mult când vrei să faci depășiri, mai ales la viteze mari, când, spre exemplu, mergi cu 90 și pentru a depăși trebuie să ajungi la, 120 sau ceva de genul ăsta. Atunci motorul trebuie muncit un pic mai mult. Fiind un BMW, normal că există butonul Sport aici. Bine, butonul Sport într-un MPV, în fine. Se pare că producătorii insistă să pună un buton Sport în orice mașină. Ok, butonul Sport, ce-i drept, face accelerația să te asculte un pic mai repede, dar la depășiri, la viteze mari, trebuie să le calculezi un pic dinainte. Nu prea poți să ai, nu e neapărat acel val de cuplu care se întâmplă într-o mașină diesel, care vine și te ia și te poartă și ai trecut pe lângă cel din față și gata, ai ajuns unde trebuie. Nu, trebuie să gândești un pic mișcările. Din nou, în oraș asta nu este o problemă pentru că accelerațiile sunt scurte, acolo se comportă foarte bine mașina, dar la drum întins trebuie să gândim bine ce avem de făcut. Cu siguranță, raționamentul pentru care BMW a ales să folosească acest motor de 1,5 litri în 3 cilindri este consumul. Deocamdată, v-am spus, acum suntem la drum lung, abia suntem pe drum întins de vreo 35 de minute, ceva de genul ăsta, încă n-am avut timp să mergem mai mult și acum sunt la 7 litri la 100 de kilometri. După ce în prealabil am condus cam o zi și jumătate prin București, cu start-stopul funcțional. Deci acum suntem la 7 litri. Cu siguranță va scădea, pentru că urmează un drum întins cu viteză constantă. Estimările lor de 4,8, dacă nu mă înșel, nu știu exact, dar estimările lor cu siguranță sunt, ca orice alte estimări ale oricărui producător, un pic cam optimiste. Totuși, eu chiar cred că această mașină după acest drum lung, va avea un consum foarte bun. Sistemul de infotainment este, după cum vă așteptați, nelipsitul iDrive, care și aici își face treaba cum trebuie. Avem telefoanele conectate prin Bluetooth și ascultăm muzică fără nicio problemă, fără nicio întrerupere, fără nicio interferență. Funcționează cum trebuie. Dar nu este varianta cu touchscreen, cea proaspăt introdusă pe seria 7. Mai durează puțin până tehnologia de pe nava Amiral ajunge și în restul familiei BMW. Chiar și așa, este un sistem mai mult decât folositor. Prieteni, review-ul nostru se apropie de sfârșit pentru că ne apropiem de Focșani, de destinația noastră finală. Se pare că am intuit bine. Rolul lui seria 2 Active Tourer acesta este: să meargă cât mai mult, cât mai bine, fără să obosească șoferul. Eu, care, după cum v-am spus, nu m-am culcat prea devreme aseară, în această mașină nu m-am simțit deloc obosit.
motorul nu-l auzi deloc, aproape deloc, doar la viteze mici, la viteze mari nu auzi deloc motorul, doar zgomotul vântului, dar e normal să auzi curenții de aer trecând pe lângă mașină, pentru că este o mașină destul de înaltă și dislocă mult aer. Totuși, pentru o mașină de drum întins, este excelentă. Destul de spațioasă pentru a merge în vacanțe, n-ai ce să mai vrei. Un nou update în călătoria pe care noi o facem cu BMW Seria 2 Active Tourer. Acum ne întoarcem către București de la Focșani și trebuie să recunosc că sunt foarte uimit de autonomia acestei mașini. Când am luat-o de la reprezentanță, avea aproximativ 840 de km autonomie. Asta înseamnă cu rezervorul plin. În tot timpul până acum am făcut câteva drumuri prin București, am făcut drumul lung către Focșani, o grămadă de drumuri prin Focșani și acum suntem înapoi spre București, tocmai ce am trecut de Buzău. Și computerul de bord îmi arată o autonomie de 546 de km și un consum mediu de 6,1 litri la 100 de km. Sincer, nu mă așteptam să se descurce atât de bine acest motor diesel în 3 cilindri. De obicei, motoarele în 3 cilindri trebuie să muncească mai mult și ajung să consume mai mult decât motoare în 4 cilindri sau chiar mai mari. Dar nu, acesta se comportă foarte bine. Deci, din punct de vedere al consumului, bravo! Mașina cu care noi am făcut călătoria de astăzi, adică BMW 216D Active Tourer, pornește de la 28.600 de euro. Ceea ce nu este un preț deloc rău pentru o mașină ce oferă tot ceea ce poate să ofere acest BMW. Însă, cu toate extra opțiunile adăugate pe modelul nostru de test drive, Seria 2 Active Tourer ajunge la 42.000 de euro. Ceea ce mie mi se pare un pic mai mult. În ciuda acestui lucru, nu mi se pare că această mașină nu ar trebui recomandată. Ba din contră, sunt unii care vor o mașină spațioasă, o mașină de familie și în același timp calitate nemțească a interiorului, calitate mecanică, mașină nemțească. Seria 2 Active Tourer poate îndeplini aceste condiții și poate avea un preț bun dacă o iei un pic mai puțin echipată. Și mie mi se pare că asta ar trebui să facă oricine își cumpără un Seria 2 Active Tourer, pentru că o iei pentru spațiu și oricum din varianta de bază BMW pune pe ea senzor de parcare, spre exemplu, adică e destul de bine dotată încă din varianta de bază. Prin urmare, Seria 2 Active Tourer pentru drumuri lungi, da, merită, doar că nu o echipați prea mult pentru că nu aveți nevoie. Prieteni, dacă v-a plăcut review-ul nostru, dați-ne un like. Dacă nu, e un buton și pentru asta. Și dacă vreți să mai vedeți și alte review-uri, atunci vă rog, abonați-vă. Noi ne vedem pe Blog Auto.